Au riscat și s-au ales cu sancțiuni. Este vorba despre profesorii care nu au ținut cont de dispozițiile primite de la superiori privind rigurozitatea supravegherii în sala de examen din cadrul bacalaureatului. Deși vizionarea înregistrărilor nu este încă finalizată, inspectoratul școlar va lua măsuri împotriva cadrelor didactice în cauză. Camerele de supraveghere din toate sălile de examen în care s-a desfășurat bacalaureatul au scos la lumină slaba pregătire a elevilor, dar și indiferența dascălilor. În sala dânșilor, elevii discutau între ei, lucru care puteau să discute chiar despre rezolvările problemelor. Cei în cauză vor suporta consecințele, susțin reprezentanții inspectoratului școlar. Riscă să nu mai fie cel puțin 5 ani într-o comisie de bacalaureat, lucru care atrage după sine și alte cazuri, pentru că în fișele de evaluare contează dacă particip sau nu particip la un examen. Stricta organizare și disciplina au scos la iveală situații șocante la nivelul unor școli. Dacă în anii trecuți unele grupuri școlare aveau promovabilitate de peste 80%, acum de-abia dacă ating 2%, fapt ce ridică semne de întrebare. Ceea ce înseamnă acolo unde s-a învățat și anii din trecuți și anul acesta se văd rezultatele, iar acolo unde nu s-a învățat avem semne de întrebare ceea ce s-a întâmplat în anii trecuți, pentru că în acest an nu a fost decât mai multă rigurozitate în sălile de examinare. Enigme care vor fi elucidate în urma unor anchete la aceste unități de învățământ, pentru a lămuri odată pentru totdeauna această fraudare a examenelor naționale, susțin reprezentanții autorităților publice.